Bine ați venit în Sidemen, la Patal Chichian Villa. Aici să ne petrecem noi următoarele 2 nopți, în această vilă în stil balinez. Nu-i așa că arată super totul? Avem aici o zonă de lounge și aici zona de dormitor, de fapt. E prima oară când avem un pat cu baldachin. Recunosc că ăsta a fost visul meu de când eram copil să am un pat cu baldachin. Ai mei nu mi l-am îndeplinit, dar uite că acum am reușit să mi-l îndeplinesc singură. Nu știam sincer că o să fie așa. Dar ne-a surprins plăcut toată această cameră și împrejurimile, totul arată super, o să vă arătăm noi imediat cât este de frumos totul aici. Baia este destul de mare, este cu duș. Avem loc să facem baia amândoi. Dar piesa de rezistență este de fapt terasa și grădina acestui complex de vile. Toată terasa asta este numai pentru noi. În zilele în care nu este nora, priveliștea este superbă, se văd câmpurile de orez și se vede și muntele Agung, cel mai mare munte din Bali, se vede undeva în spate, este superb. De fapt, ăsta a fost motivul pentru care noi am ales această cazare. Am pus ochii pe acest loc de acum 3-4 ani, când am văzut pe un blog, pe blogul Umblu Bandra, că a petrecut și ea câteva nopți aici și mi-a rămas gândul la acest loc și încă dinainte de pandemie am zis că trebuie să ajungem aici. Pandemia ne-a stricat puțin planurile, dar uite că atunci când îți propui și reușești. Jos, undeva acolo, este și piscina, care o să vedeți că are o priveliște uimitoare. Arată bine totul, dar chiar așteptând să se ridice ceața, să măcar nu mai plouă. Când am ajuns noi picura, între timp s-a oprit și parcă începe să se înrezărească ceva și chiar sperăm să avem noroc și să vă arătăm și nouă. Tocmai ce am luat și noi micul dejun, ne-am echipat repede, ne-am pregătit rucsacul pentru ziua de astăzi. Am închiriat de aici un scooter, în principiu e ca cel pe care l-am avut în Nusa Penida și abia așteptăm să vedem ce ne rezervă estul insulei. Avem câteva puncte pe ziua de astăzi, sperăm să facem cât mai multe dintre ele. Am plecat într-adevăr destul de târziu, este un 8:20, doar că micul dejun se servește de la ora 7:30 până ne-am echipat, oricum eram obosiți și noi, dar sperăm să ne mișcăm repede și bine ca să facem cât mai multe dintre lucrurile pe care le-am propus pe ziua de astăzi. Vă arătăm imediat și scooterul nostru și acesta este scooterul pe care l-am primit. Mai aveam opțiunea să luăm pe cel din spate, acela este un Scoopy. Este puțin mai mic decât cel pe care l-am luat noi, dar am zis că avem nevoie de ceva putere ca să urcăm pantele care ne așteaptă. La drum cu noi!
Deci am reușit să mergem amândoi pe scooter. A trebuit să mă dau jos și Robert continuă drumul singur pe scooter, dar nu cred că mai e foarte mult. Cred că 100-200 de metri, cel mult. Bucata asta foarte rea are vreo 800 de metri, am văzut în indicator când am pornit și clar nu mai avem foarte mult, așa că ne-am descurcat bine până acum. Iată, am ajuns, drumul chiar nu a fost atât de rău, am avut noroc că n-a fost pod. Nu știu cum descurc de asta. Mă ajuți? Da, să ajut. Cine? Nu am mai lăsat căștile până la urmă la motocicletă, mai ales că nici nu am parcat în parcarea de aici, am lăsat-o puțin mai în spate și am mai urcat 2 minute. Ce cald, trebuie să ne punem căștile, doamne, șepcile. Noi umblăm și cu șepcile după noi, pentru că soarele e foarte puternic și chiar nu merită să faci insolație. Nu, de alta, dar sunt o grămadă de alte chestii pe care le poți face aici. Și numai insolația nu mai trebuie. Cred că avem și unde să stăm jos puțin. Încolo ar trebui să se vadă muntele. Momentan, vulcanul Agung, momentan nu se vede. Ne-a zis băiatul de la bilete că ar trebui să așteptăm și poate reușim să îl vedem. Se plătește și intrarea, am plătit 30.000 de rupii de persoană, deci 60.000 amândoi. Parcare n-am plătit și nici nu am văzut nimic de plată pentru parcare. În schimb, este un leagăn aici în care te poți da și acela era, cred că, 20.000, parcă așa, era 5 minute 20.000, dar încă nu mi-am făcut curaj pentru aceste leagăne. Sunt foarte multe pe insulă, de fapt, și am văzut și Nusa Penida, câteva, dar recunosc că am fost destul de fricoasă, mai ales că băieții sunt foarte entuziasmați atunci când te dau în leagăn și pare că nu prea mai țin cont de rugăminți atunci când le zici să te dea mai încet. Hai să vedem ce e pe aici. Am ajuns și noi în unul dintre cele mai celebre temple de aici, din Bali, undeva în estul insulei. Tirtha Ganga se numește. Este plin de turiști, dornici să-și facă fotografii cu niște pești imensi care se află în aceste piscine. Locul este foarte frumos amenajat, de fapt este o grădină cu foarte multe sculpturi și fântâne arteziene. Este foarte, foarte drăguț totul. Locul este foarte frumos și o să vă mai arătăm acum câteva imagini de aici. Și noi acum scuterul și
acum urcăm spre cascadă. De fapt, ea se vede. Intrarea e pe bază de donații. Am lăsat și noi acolo niște bănuți. Și avem multe trepte, da, exact. Da, avem foarte multe trepte. Foarte multe trepte. Asta e, pe mine mă doare puțin un genunchi. Mi-a amorțit de la scooter. Am rămas cu pelerina pe mine pentru că mi-e teamă că o să plouă. Picură, de fapt, și am zis mai degrabă rămân așa decât să fiu luată prin surprindere. Foarte drăguț arată. Acolo sus de tot, în una dintre piscine, deja se vede cineva bălăcindu-se, pentru că asta e special la această cascadă, că formează niște mini piscine la diverse niveluri unde poți să te oprești și poți să faci baie.